la un nou episod din Minecraft. Și cealaltă mapă, ce păcat, dar mi-am pierdut-o. Pierdut. Și o să vă arăt. Să vă arăt mapa. Ați văzut-o, da? Ați văzut-o, a fost. Nu mai vorbi! Aici cu Ștefi și Iulian, care nu tac. Promit că îți lipesc cândva gura. Mai asta. Nu mai vorbiți. Vă sparg! Anapoda! Survival. Peaceful, că mi-e frică de zumbului. Nu mai vorbiți! Nu. Și înainte să începem episodul, nu uitați să apăsați butonul ăla de like. Iulian. Dar tu ce crezi? Ce mă prefac, mă? Lasă că-ți arăt și primul meu episod, vrei? Să ți-l arăt după aceea, primul meu episod din Minecraft. Treaba ta, mă, că eu mă uit după aceea la el. Mereu întreabă. De ce întreabă? Eu la dracu pe treabă. În cop. Ce cultivezi atâta, măi? Bă, foamea! Mâncați să o pământ. Bă, stai înapoi! Îmi lași mâncarea. Mamă. Porcușor de gu... Muriți! Carne! Din prima mor. Oameni! Pitici! Și eu trebuie să încep toată mapa de la început. Mama, naibii. Și dacă vreți o serie cu GTA San Andreas pe laptopul meu, să îmi scrieți în comentarii. O să fac. Doar că o să filmez cu telefonul. Sunt la picamentul! Și mapa asta o știu toate. Doar că n-am versiunea bună. Și aici știu că dacă aveți și cum era? 0.17.0.1, nu mai știu care. Aveți aici. Domeți în jos și să apasă în fântâna asta și o să găsiți la portalul acela unde duce spre End. Nu mai știu cum că... Spre End. Spre End. Spre ce Ender? Nether. Ce Nether, mă? End sau cum era? Nu mai știu că n-am mai jucat de mult. Aici ai un Nether. O să nu mai vorbești. Și ca să știți cum se numesc, Ștefan Marian, așa-i, Ștefi. Și pe Iulian nu știți. Iulian, numele tău mi-e greu să-l spun. Că ți lung. Și cine îl știe pe Ștefi? Ștefi, vrei să... Ștefi, tu ți-ai dorit să fii popular? Bă, dacă fac rost de 1.000.000 de abonați, pare că ești popular. Vreau să ajung la lură. Mă voi să ajung la un nor. Păi nu mă pot înțăpa.
naibii mă înțăp? Alo? Uite în ăla. Bă, nu mă înțăp! Nu-i fain așa. Stai că am nevoie de asta. Nu, bine. Salută și bine v-am găsit la un nou episod. Dar tu dai seama că nu filmezi. Nu vrei fac, dar nici tu nu filmezi, că n-ai cum. Bă, uite-te la asta. Ce lăsai vă? Ce spune, bă? Lasă că s-a și primul episod, eu nu. Bă, vă rog frumos să fac rost de 1.000.000 de abonați. Dacă fac rost de 1.000.000 de abonați, o să vă fiu recunoscător. Bă, vreau să... cât era premiul ăla pentru 1.000.000 de abonați sau cât? 1.000.000 de abonați. Eu cred. Bă, vreau să-l câștig. Deci atât de mult vreau. Nu chiar n-ai cum. Mașină cu nu vezi, Ștefi, vezi că filmez. Ce lăsai cu gura deschisă numai. Lasă-mă că trebuie să mă pun pe ăsta să zbor. Că nu știu ce naiba lucește pe acoperiș. Uite. Mai chiar prefac că filmezi. Bă. Nu vezi? Bă, dar n-am văzut becurile astea niciodată. Și acest episod o să fie mai scurt, fiindcă nu știu, asta vreau. Să fie mai scurt, că n-am chef să joc atâta Minecraft și se descarcă și telefonul. Lăsați-mă că trebuie să văd ieșire, nu? Nu mi se văd. Că îmi filmează numai telefonul. Ecranul de la telefon îmi filmează și degetele. Sunt prost. Mă arunca eu singur. Așa că ești întâlnit. Ce zici? Dacă te aruncași tu singur. Bun, oameni buni, vreau să aud în comentarii hashtag Ștefi prost. Hai că îți dau eu Deci hashtag ce scot din bandă. Deci dacă n-aud asta, nu mai filmez. Jur. De fapt, bai. Nu mai filmez. Până acum am un abonat. Unu. Abonați ai. Unu. Taci în gură că e greu. Max are vreo 5, nu știu cât. Dar pe el o filmat de acum 3-4 ani. Nu mai știu. 3-4 ani. 5, 6. 7 ani, băi, n-ai auzit. Bă, Mihaiță a făcut rost de 15 abonați în 2 luni. Mihaiță? E. Ăsta de la școală. E. Și el l-a filmat. Fucking god. Trebuie să ai și tu un telefon rapid. Știu și eu. Dar poți face filme cu explorator light. Eu unul am făcut. E aproape ca Minecraft. Aproape, dar nu e Minecraft. Aproape. Păi asta am zis și eu. Aproape ca Minecraft. Pare că tu nu te auzi în filmare, că tu ești departe și abia se aude. Păi de asta stau în depărtare. Vrei să strâng să mă aud? E. De fapt, nu striga. De ce? Nu mai vrei să strâng? Nu striga că te omor. Hashtag Valie Tantalou. Ce zici? Nimic. Și nu mă insulta și eu te insultai. Hashtag nimic. Ați văzut în primul episod ce am făcut acolo la... Știți voi? Acolo cum... Era zămâniecă pipiul meu. Trebuie bun. Am zis, am făcut pipi mare. Am făcut mult pipi. Ce? Bă, lasă că ți lasă. Nu știu, să-l mai vorbesc. Bună. Nu vorbi de ăștia că mama și tata e acasă. Nu mai e asta. Hashtag
mi-am construit un castel. Poți să taci. Iară hashtag. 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 Bun. Hashtag sură. Și comentul cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați Sau trimiteți niște comentarii. și ne vedem data viitoare. Pa, pa!